Eu am stat cu nevastă mea 40 de ani în casă, mă. Eu am luat-o că mi s-a părut inteligentă. După 40 de ani mi-am dat seama, mă, că e artificială. Ce vorbiți, mă, băi? Deci tu ai stat 40 de ani 40 de ani, dar am luat-o, bă, mi s-a părut inteligentă. Așa a fost. Bă, Bă, ce s-a părut sau așa e? Atunci așa mi s-a părut, dar acum am văzut că este artificială, mă. Deci fii atent ce a făcut ăsta. Stai, nu. Ăsta stă de 40 de ani. Eu știu Cu mai inteligență artificială în casă. Uh-huh. Bă, și nu mi-a spus nimic, mă. Deci tu știi de inteligența artificială de 40 de ani? Păi ce a suferit, mă? Nu mai eu știu prin ce am trecut. Bă, mie mi s-a părut inteligentă. Bă, când vine de la cârciumă, seara, când mai stau cu voi. Așa. Bă, mă scanează de sus până jos, orice aș scoate pe gură, bă, parcă a fost cu noi la masă. Deci știe tot, hă? Ce, bă, știe mai mult decât știm noi? Deci mi se zbârlește... Și de câte ori ți-a dat ție dreptate? Fără să-i povestești ce am vorbit noi la masă. Și am dădea mie dreptate. Ți-a dat dreptate, mă. Inteligența artificială, mă, deci. Când l-aud pe ăsta cum vorbește, deci mi se zbârlește ca când mă uitam la Predator atunci. Păi așa e acum, mă. Deci nevasta e ca predatorul, mă. Deci îți dai seama că îl scanează... Auzi, mă, dar te și bate? Nu, niciodată n-a dat. Deci e destul de artificială să nu te bată. La seara are în ea să mă mai și bată. Are lasă, Dar nu scoate și astune... Bipă, e ceva, face... Nu, eu Dar bateriile să termină. Când intru în casă, aud respirație și îmi zice, iar băuși. Uite, vreau să știu cum se mulge o vacă, cum se mulge corect o vacă de lapte. Ia să vedem ce zice. Ia să ne Marian, știe? Ia zi-mi ce citești. Eu știu. Mulgerea corectă a unei vaci de lapte este esențială pentru sănătatea și bunăstarea animalului. Păi stai, mă, că întrebai de mulți, nu de animale. Și ia zi, ce... Trebuie pregătită vaca. Calmează vaca, mă, nu pregătită. Cum o să o calmezi? Apucă Da? fiecare sfârc al ugerului și începe să mulgi cu mișcări constante Cu deștul și constant și trage așa, nu? regulate. Regulat. Regulat știu, dar constant. De aici și o și calmează. Deci îi face așa din deget la Da, o calmează. Eu știu de la bătrână. Când... După ce ai mulți toate sfârcurile ugerului, asigură-te că tot laptele a fost extras. Apoi eliberează ușor vaca. Dar de unde, mă, o ții strânsă sau ce-i faci? De unde o liberezi? Nu, după ce dai cu degetul, mulgi laptele în garniță și după aia te asiguri că a fost toată vaca mulsă. Vaca e și ea calmă, ai și tu lapte. Da. Și după aia o eliberezi pe vacă. Cum să o eliberezi, mă, pe vacă? Păi te mulți la altul, dacă ai mai multe. Voi n-aveți, eu am 3 vaci. Hai să punem altă întrebare. Cum faci câinele să-ți dea laba? Bă, uite, la asta nu m-am gândit, că eu mă pătimesc cu pisicul ăla al meu să-mi dea laba și bă, nu vreau, mă, Mariene, tu ai încercat să-ți dresezi. Știu eu unde bate ăsta, lasă-mă că știu. Ia să vedem ce zice ăsta, ChatGPT-ul, ia să vedem. Păi ce, eu am un câine de 12 ani, al dracu, dacă mi-a dat vreo labă. Nimic, a? Bă, dar ai cerut-o? Bă, stă să uită la mine ca... Așa? Da. Nu, ia să mă vedem ce... Ia vezi, bă, ce cum faci un câine să-ți dea laba? Ia zi-mă. Instruirea unui câine să-ți dea laba poate fi un proces distractiv. Păi da. Adică te distrezi, dar nu-ți dă laba. Care implică răbdare. Se stabilește o legătură pozitivă. Da, mă, aici e că e legătura pozitivă. Alege recompensele. Păi eu pe ce recompense să-i dau? Tu vrei să-ți dea laba, nu să-i dai recompense. Da. Cum să prinzi o cioară de pe gard? Sunt curios că... Asta... Să prind, mă, postul, că eu n-am prins niciodată nicio ceară, mă. Asta mă interesează și pe mine, dar nu vrea să răspundă. Dă-i, mă, enter. Prinderea unei ciori de pe gard. Da. Poate fi o sarcină dificilă. Nu că și pe mine mă interesează, că e plin de ciori în cartier la mine acolo. Așa. Să te apropii de o cioară, într-un mod sigur și respectuos. Cum să fii respectuos cu cioara? Hai, bă, da, uite, într-un mod sigur și respectuos, iată câteva sfaturi. Așa. Apropie-te încet. Ia uzi, mă. Încearcă-te să te apropii de cioară în mod lent.
Fără să faci zgomot brusc sau mișcări bruște. Deci fii atent ce spune inteligența artificială, că nu poți să prinzi o cioară dacă te zbați lângă ea.